bună și bine v-am regăsit la o nouă filmare dedicată taroscopului lunii octombrie pentru voi toți cei care aveți soarele, ascendentul, descendentul sau luna natală în zodia Taur. Fie că urmăriți acest videoclip pentru voi, fie că urmăriți pentru o persoană dragă vouă, sunteți bineveniți pe acest canal. Voi începe etalarea prin a extrage energia generală a lunii octombrie și ce anume trebuie să eliberați în luna octombrie, ce vine către voi din punct de vedere sentimental, atât pentru cei aflați în relații, cât și vibe-ul relației, cât și pentru cei singuri, iar la final partea financiară, partea de carieră și bani. Haideți să vedem acum, pentru toți cei care aveți soarele, ascendentul, descendentul sau luna natală în zodia Taur, care este energia generală a lunii octombrie pentru voi, o energie a preocupării, o lună în care vă preocupați pentru propria persoană, pentru cei din jurul vostru, dar în același timp veți învăța că preocuparea sau a te preocupa pentru cineva sau de ceva anume, de o situație, nu schimbă cu nimic rezultatul și probabil că este o energie la care va trebui să renunțați. Haideți să vedem la ce anume trebuie să renunțați în luna octombrie. Este foarte important să nu să renunți. Cred că va trebui să renunți la preocupare și să înțelegi că magia este în jurul tău, că tu ai această putere de a depăși orice obstacol, orice provocare, că atunci când este nevoie pentru a depăși un obstacol, Dumnezeu îți dă aripi pentru a zbura deasupra. Este foarte important să te deschizi magicului în fiecare moment și să te bucuri, așa vei conștientiza cât de frumoasă este viața. Energiile sunt invers la voi, da? Deci energia preocupării va trebui să o eliberați. Și să credeți mai mult în propriile voastre puteri, să credeți în divinitate, în univers, da? Pentru că întotdeauna se vor găsi soluții pentru orice situație. Haideți să vedem acum, pentru cei aflați în relații sentimentale, indiferent de natura relației, că este relație asumată, că este trio emoțional, relație la distanță sau chiar și în perioada de pauză, dar mai aveți o minimă legătură, fie prin scurte mesaje sau printr-un scurt apel telefonic. Pentru cei care sunteți în perioadă de pauză totală, fără comunicare, va trebui să priviți secțiunea pentru cei singuri. Haideți să vedem ce se întâmplă între tine și persoana dragă în luna octombrie. Vedem și ultima carte. Deși este iubire între voi și nimeni nu poate contesta acest lucru. Aveți foarte multe frici, foarte multe preocupări, da, care vor face să nu se manifeste în luna octombrie
ceea ce doriți să se manifeste în relația voastră de iubire. Este o lecție aici pe care trebuie să o învățați și încă nu ați reușit să înțelegeți de ce aceste situații negative între voi, de ce aceste situații stresante între voi, foarte multă negativitate, da? Preocuparea este o energie negativă. Luna octombrie va fi destul de controversată pentru voi, vor fi momente de bucurie și de stabilitate cu momente de închidere, momente de echilibru cu momente în care va exista dezechilibru, dar un lucru este sigur, iubire este și cu siguranță veți reuși să depășiți absolut orice obstacol, să treceți la o etapă următoare a relației voastre și într-un final să lăsați în urmă gânduri, emoții, sentimente negative, persoane sau situații care încearcă să vă manipuleze. Cartea magicianului în poziție răsturnată vorbește și despre manipulare. Fie voi veți avea impresia că sunteți manipulați de persoana dragă, fie persoana dragă va avea impresia că voi încercați să manipulați, să duceți această relație într-o anumită direcție. Am chakra coroană care vorbește de conexiune, da? Conexiunea cu divinitatea, conexiunea cu sufletele. Așa cum am spus, în momente de conectare unul cu celălalt, cât și momente de distanță și de intrare în negativitate. Dar la bază aveți cartea binecuvântării, cartea lecției învățate. Deci aici, în situația în care vă aflați acum, dincolo de toată situația asta sau toată situația cu care vă confruntați, indiferent de natura relației, este o lecție pe care nu ați reușit să o înțelegeți până acum. Dar atunci când veți crede în magic, veți crede în minune, da, în veți crede și și aveți acea speranță că lucrurile se vor rezolva, că situațiile stresante se vor rezolva între voi. Lucrurile se vor întâmpla și vor duce la echilibru între energia feminină și energia masculină. Repararea, vindecarea relației, depășirea suferințelor din relație și un nou început între tine și persoana dragă. Deci va fi o lună destul de conflictuală, cu zile bune și zile mai puțin bune, datorită preocupării și datorită dorinței de a merge într-o direcție, de a obține un rezultat, de a ieși dintr-o situație care înfrânează relația voastră și cu siguranță acest lucru se va întâmpla. Situația negativă care influențează relația voastră se va încheia, ceea ce va aduce bucurie și stabilitate, dar totuși mai aveți acolo o urmă de negativitate, de îndoială, de preocupare, dar în principiu stabilirea echilibrului, învățarea lecției și o binecuvântare ce vine intră în viața voastră, în relația voastră, pentru a întări și mai mult această conexiune. Și haide să vedem care este vibe-ul conexiunii voastre în luna octombrie. Două cărți care au ieșit. Pasiune și plăcere. Lasă-te învăluit de pasiune, de plăcere și o energie. Sunteți un exemplu pentru oamenii din jurul vostru. Puterea voastră de a lupta unul pentru celălalt, de a depăși obstacolele, de a vă bucura de viață. Voi chiar sunteți un exemplu sau trebuie să fiți un exemplu pentru oamenii din jurul vostru. Să demonstrați că iubirea învinge totul. Dar este o lună în care vă veți bucura de viață.
Cartea pasiunii, a plăcerilor, poate și o mică escapadă, o mică vacanță în care să vă relaxați, în care să vă bucurați unul de celălalt. Haideți să vedem acum, pentru taurii singuri, ce vine către voi din punct de vedere sentimental în luna octombrie. Cât și pentru cei aflați, este o etalare valabilă și pentru cei aflați în perioada de separare. Pentru taurii singuri avem aici o împăcare, o reconectare sau va intra cineva în viața voastră, o persoană pe care o cunoașteți, dar nu ați văzut-o până acum ca pe un potențial partener de viață. Da? O lună în care iese acest lucru la suprafață, o vindecare, un echilibru între minte și suflet. Ca un premiu bine meritat după toată suferința pe care ați îndurat-o până acum. Universul aduce pe cineva în viața voastră, o mare iubire, o persoană cu care ai avut o conexiune, o conexiune aparte, un contract sufletesc. Iar acum, poate un contract sufletesc într-o altă viață, dacă nu cunoașteți această persoană, dacă este o persoană nouă, da? Puțin probabil este o persoană pe care, așa cum am spus, refuzați sau nu ați conștientizat că vă poate fi partener un prieten, prietenă loială, cineva care a fost acolo lângă voi să vă susțină, să vă ajute, da? O persoană destul de apropiată cu care simți o conexiune de la suflet la suflet, care ai avut conversații de la suflet la suflet. V-ați ascultat unul pe celălalt, v-ați înțeles unul pe celălalt. O persoană cu care ai împărtășit toate tristețile tale, toate suferințele tale și cumva te-a făcut să conștientizezi toate lecțiile pe care trebuia să le înveți și nu le-ai învățat sau care te va ajuta să înveți lecții pe care nu le-ai învățat până acum. Ieșirea din perioada de supărare și izolare, da? Un nou început plin de iubire, cartea nebunului, parcă o energie nouă, o energie a încrederii, da, și a va arunca în vâltoarea vieții, indiferent de ce va fi să urmeze, echilibru între a primi și a da, vindecare la nivel sufletesc, echilibru între energia feminină și energia masculină. Așa cum am spus, o persoană care cu care te-ai susținut reciproc, v-ați susținut reciproc. Poate o persoană de la locul de muncă, da? O persoană care a fost acolo pentru tine când ai avut nevoie sau va fi acolo pentru tine când tu vei avea nevoie. O conexiune frumoasă este o promisiune pe care v-ați făcut-o într-o altă viață, ați semnat un contract că la un moment dat când vă va fi greu veți apărea unul în viața celuilalt. Haideți să vedem vibe-ul acestei conexiuni. Această persoană vă ajută să vă detașați de trecut, de
convingeri limitative, de propriile voastre gânduri, emoții și sentimente, de propriile voastre frici, să priviți cu încredere și să vă eliberați sufletul rănit. Ploaie care reîntinerește, ploaie care curăță. Este o binecuvântare această persoană în viața voastră sau sunteți o binecuvântare unul pentru celălalt. Curăță, eliberează trecutul și vindecă prezentul, focusează-te pe prezent. Este ca o binecuvântare pentru voi, da? O energie tânără, o energie care întinerește și care vă ajută să vă vindecați și să vă eliberați de tot ce nu vă mai este de folos. Să lăsați în urmă oameni, situații care v-au rănit în trecut. Haideți să vedem acum din punct de vedere profesional ce vine către voi în luna octombrie, precum și posibile zodii cu care veți interacționa sau care vă vor influența pe parcursul lunii octombrie. O decizie ce veți lua și nu știu dacă este tocmai cea mai bună, pentru că avem caleașca în poziție răsturnată. În poziție dreaptă ar însemna o victorie luând decizie. Calul alb întotdeauna câștigă. Calul alb reprezintă sufletul. În poziție răsturnată este un eșec, da? Datorită unei decizii luate din logic și din rațional. Și avem influența zodiei Taur. Creștere, evoluție, dezvoltare, asta a fost ideea voastră, da? Pajul de monede, când ați luat această decizie sau v-ați lăsat influențați în luarea acestei decizii. Nu a știut să spuneți, să puneți limite oamenilor din jurul vostru, v-ați lăsat sfătuiți, influențați, iar această decizie nu este una tocmai potrivită din punct de vedere financiar. Va trebui să lăsați în urmă ceva, actualul loc de muncă, vechiul vostru eu, da? Vechiul vostru sine, pentru a vă transforma ca persoană. Ceva se încheie în viața voastră care vă ajută să renașteți și să aveți un nou început plin de prosperitate. Văd mai mult timp petrecut cu familia. Poate v-ați dat o demisie sau vă dați o demisie. Renunțați la un loc de muncă care vă permite să petreceți mai mult timp cu familia. Nu este tocmai rău, dar această transformare a voastră, această renaștere a voastră va mai dura puțin. Exact ce spuneam, va fi o decizie impulsivă datorită unor blocaje, datorită unei stagnări la locul de muncă, datorită unor adevăruri care ieșite la suprafață legate de locul de muncă care v-au întristat extraordinar de mult, sau o veste care vine către voi și vă golește aceste cupe, o micșorare de salariu sau faptul că nu vă mărește salariul, așteptați o mărire de salariu, ceea ce nu se va întâmpla. Dar această încheiere de capitol și renaștere vine către voi cu un nou început, dar acest nou început trebuie să fie făcând lucruri care vă pasionează, lucruri care vă plac, poate să fiți propriul vostru șef. Lucrurile pe care le facem din pasiune ne duc
în deschiderea unei mici afaceri, suntem proprii noștri șefi, avem propriul nostru program. Această decizie impulsivă până la urmă nu va fi chiar atât de rea, dar va duce la discuții în contradictoriu, fie acasă, fie la locul de muncă, o luptă pe care va trebui să o duceți pentru drepturile voastre și o relocare într-un alt oraș, într-o altă țară, da, sau un alt loc de muncă, va fi nevoie să dați un concurs, da, pentru sau sunteți într-o competiție, veți fi într-o competiție pentru a câștiga ceva, pentru a demonstra că sunteți cel mai bun. Cert este că va avea loc un concurs, o competiție sau ambiția voastră de a demonstra că sunteți buni în ceea ce faceți. Avem influența tuturor zodiilor. Aer, gemeni, balanță, vărsător. Taur, scorpion, pești, zodiile de săgetător, zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, zodiile de apă, rac, scorpion, pești. Zodiile de pământ, taur, fecioară, capricorn. Deci, aveți influența tuturor zodiilor aici. Poate discuți în contradictoriu cu cineva din zodie de aer. Cineva din zodia scorpion vă va determina să închideți ceva și să deschideți altceva. Voi, taurii, sunteți cei care cărora vi se relevă un adevăr și luați decizii din impulsivitate. Vă îmbrățișez pe toți cu drag. Vă doresc o lună octombrie magică, o lună octombrie în care să faceți alegeri de data aceasta înțelepte, pentru că nu uitați că viața trebuie trăită după propriile alegeri. La revedere!